Ce te legini de Mihai Eminescu, ce te legini codrule, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noapte crește și frunzișul meu rărește, bate vântul frunză în ducă, cântăreții mi alungă, bate vântul dintr-o parte. Iarna e aici, vara e departe. Și de ce să nu mă plec dacă păsările trec? Peste vârf de rămurele trec în stoluri rândunele, ducând gândurile mele și norocul meu cu ei. Și se duc pe rând, zarea lumii întonicând, și se duc ca clipe, cuturând aripi, și mă lasă pustiit, vestejit și amorțit, și cu dorul mi singuret, mă îngând numai cu el.